momentele următoare, o artistă a cărei voce o recunoaștem dintr-o mie și nu doar noi românii. Muzica lui Enelie a trecut chiar și oceanul și a fost recompensată cu foarte multe premii internaționale importante. Astăzi artista ne vorbește despre cel mai nou cântec al ei. Enelie, bine te-am găsit, ce faci tu? Bine v-am găsit. Ce să fac? Bine, sunt acasă și îmi face mare plăcere să vorbesc cu voi. Ne bucurăm tare mult că ești astăzi în direct alături de noi și aș vrea să ne povestești mai multe despre această nouă piesă, Singură. Bad Days este o piesă pe care am compus-o împreună cu Florian Rus, Bogdan Todor și Ionuț Marius Vasilache în studiourile de Moga. Este o coproducție între mine și de Moga Music și este o piesă la care țin foarte mult pentru că este o piesă personală și vorbește despre iubirea necondiționată. Poate fi o piesă despre iubire în sensul că iubirea dintre doi oameni, dar poate fi o piesă despre iubirea noastră față de noi înșine, adică relația noastră cu noi înșine, de a ne accepta și cu bune și cu rele. Enelie, această piesă ai compus-o în perioada aceasta prin care am trecut sau era de mai de mult compusă? Era de mai mult timp compusă. Noi am compus-o într-un camp de songwriting făcut la Brand. Ne-a vorbit Marius Moga despre el, da. A fost aici în platou, da, și ne-a exact povestit. Și cumva s-a potrivit, cred eu, foarte bine cu perioada asta prin care am trecut și de asta am lansat-o acum, recent. Apropo de această perioadă prin care am trecut, ție cum ți-a fost? Cred că inițial pentru mine a fost foarte ok, pentru că am avut foarte mult timp la dispoziție să compun, să scriu, să cânt, să citesc mai mult decât o făceam înainte, însă la un moment dat cred că a devenit așa o rutină, ca să zic așa, și faptul că nu am putut ieși din casă decât, în anumite locuri să merg să fac cumpărături și așa mai departe, cred că a fost, la un moment dat, a devenit un pic prea mult, chiar și pentru mine, care, repet, nu sunt o persoană căreia să nu-i placă să stea în casă, dar la un moment dat a fost un pic cam greu. Too much. Însă mă bucur că acum putem ieși, da, a fost un pic too much, da. Spune-mi, te rog frumos, după această perioadă, avem piesă nouă, ce alte planuri mai ai, cu ce ne vei surprinde în continuare? Tot cu muzică. Am foarte multe piese pe care le-am lucrat și pe care am început să le lucrez încă de când eram în Londra, în timp ce studiam masterul de compoziție acolo, și nu le-am lansat pentru că cred eu că trebuie să vină momentul lor. Doresc foarte mult să îmi produc singură piesele. Am început deja să lucrez pe partea de producție și atât pot să vă promit, că muncesc în continuare și că o să auziți din partea mea muzică și sper că una care să vă placă și care să placă oamenilor și să îi ajute. Enelie, îți mulțumim din suflet că ai fost astăzi alături de noi și te urmărim cu siguranță în continuare și de ce nu te așteptăm aici în platoul nostru atunci când se va putea? Cu drag! Vă îmbrățișez, mulțumesc pentru invitație, aveți grijă de voi! Și noi îți mulțumim! Iar acum...